Salut și bine v-am regăsit aici, pe canalul meu de YouTube. În sfârșit filmez și acest clip. Da? Știu că așteptați toate cu nerăbdare să aflați despre ce este vorba. Știți, ați văzut această paletă foarte drăguță pe o postare de-a mea pe Facebook. Dar despre asta vreau să vă vorbesc puțin mai încolo, însă vă arăt mai întâi să vedeți. Eu deja am folosit-o, culorile sunt minunate, ce să vă arăt vouă? Vreau să ofer această paletuță unei persoane. O să aveți câțiva pași de trecut. Primul pas a fost acela de a-mi lăsa o întrebare în descrierea acestei fotografii. Pentru cele care nu mi-au lăsat nicio întrebare în această postare, îmi pare rău. Voi nu veți putea participa la acest concurs. Dar nu-i nimic, o să mai fac și altele în viitorul apropiat, cine știe. Bun. Să vedem, pentru că mi-au scris 52 de persoane și nu știu cum o să stau cu timpul, dar sperăm că vine. Și sper să nu ratez nicio întrebare. Bun. Încă o chestie. O să mai trebuiască să faceți două lucruri. Despre ele o să vă vorbesc mai încolo. Bun. Monica Tite mă întreabă așa. Care este fondul tău de ten preferat? Măi, Monica, înainte să folosesc Mac, îmi plăcea foarte tare cel de la Revlon. Deci, de când îl folosesc pe acesta, este preferatul meu. Asta e. Îmi place mult și cel de la Revlon, însă totuși rămân pe această variantă. Aspectul este unul natural, acoperirea foarte ok, zic eu că acoperă foarte bine și nu-ți lasă așa de nu foarte încărcat, foarte, nu știu, nu simți așa de aiure, știi? Nu simți foarte aiure pe tine. Așa. Mai departe. Madalina Bianca Boldan mă întreabă așa. La câte săptămâni, luni, ești nevoită să îți refaci stocul de produse de make-up, fonduri de ten, farduri, mascara, etc. Și care sunt brandurile tale preferate? Păi să începem cu prima întrebare. La cât timp? Păi ce să zic? Măi, paletele de genul, nu le cumpăr zilnic. Nu știu, cumpăr o dată la câteva luni una. Nu știu. Am câteva, sincer, nu știu câte. Nu știu câte. Dar nu le-am cumpărat toate odată, știi? În timp. Am mers la mall, am văzut asta, mi-a plăcut, am luat-o. Ce să zic? Mi-au esențialul. Nu-mi cumpăr foarte des, adică, nu știu, o dată la ceva perioadă. Și cel puțin fardurile nu trebuie screnuite chiar atât de des. Adică, zău, nu o să treacă așa ceva foarte repede, fiind și foarte mare, adică... Bun. Fondurile de ten, măi, sincer, pe acelea le cam folosesc destul de des și, acum ce să zic, îmi iau, nu știu, 8, să zic, da? Într-o lună și ceva, două, să zic, deja trebuie să mă duc să-mi reînnoiesc stocul, adică, nu știu, depinde, cred că și de perioadă. Dacă e august, posibil că o să-mi reînnoiesc stocul mai des, fiind, nu știu, toamnă, primăvară, cred că nu chiar atât de des, adică nu o să-mi treacă chiar așa de repede. Sper, mă gândesc. Așa, să mai vedem ce m-ai întrebat. Mascara, măi, nu știu, și asta depinde. Nu știu, odată la ceva timp. Care sunt brandurile tale preferate? Care sunt? Îmi place foarte tare Too Faced. Îmi place Inglot, deci au niște rujuri atât de rezistente, deci sunt... Și pe lângă că miros bine, arată bine și rămâne acolo pe buze, adică chiar nu se transferă, nu știu. Au ceva și, nu știu, pigmenților, dacă vreți să vă arăt. Pentru astăzi am folosit pigmentul 117 de la Inglot, deci este preferatul meu, cred că. Deci arată atât de bine. Alt brand, ce să zic? MAC, evident, deci calitate, na, ce zice? Și nu mai știu, ce mai?
Îmi plac și fondurile de ten de la Revlon, deci chiar le recomand pentru cine nu-și permite să-și cumpere unul de genul acesta care costă aproape 150 de lei. Eu le recomand, sunt minunate. Așa, ce să mai zic? Au, să nu uităm. Să nu uităm. Deci, Anastasia, deci neapărat, cred că v-am mai arătat acest glow kit de la ea. Deci, super. Deci, e super. Și pe lângă asta are și niște rujulețe, adică să nu vă zic, adică pe aceste trei le-am eu și sunt foarte, foarte mulțumită de ele. Așa. Și ce să mai zic, alt brand? Măi, îmi plac și fardurile de la Melchior. Eu le folosesc, le recomand. Nu sunt foarte scumpe, sunt acceptabile și din punct de vedere al calității și din punct de vedere al prețului. Bun, să trecem mai departe. Bettina Emanuela Olah mă întreabă așa, care este brandul tău preferat de make-up? Măi, unul singur nu am. Am răspuns, să zic, în mare parte la această întrebare în precedenta. Așa. Of, oare cum să pronunțe corect? Sixai. Bine am zis. Sixai. Sixai. Strâmbei Roxana. A, Roxy. Când ai știut că vei fi make-up artist? Măi, nu-mi place să-mi zic eu sau make-up artist. Adică nu mă simt make-up artist. Nu știu ce e un make-up artist. Eu zic că sunt... Nu știu. Nu make-up artist. Adică nu știu, nu mă simt make-up artist. E prea mult. E prea mult. Dar când am știut că o să fac asta, tu, sincer, n-am știut. Gândi acum nu realizez că de fapt eu chiar machiez, știi? Adică chiar mă cunoaște lumea și mă duc așa pe stradă și se uită așa la mine lumea, știi? Și mă gândesc, oare mă cunoaște sau de ce se uită așa la mine? Adică zău așa. Oh. E un sentiment așa tare, știi? Ca și vedetele alea când trec pe lângă tine, știi? Și te uiți la ele așa, wow, știi? Dar nu știu, nu-mi dă un sentiment așa de plăcere chestia asta, da? Și revenind la întrebarea ta, când am știut? Nu știu, n-am știut, adică mă întrebase prietenul meu, auzi, dar tu ce vrei să faci? Ce-ți place? Păi și eram ceva de genul, păi nu știu, nu prea știu, adică nimic, adică îmi plăcea fotografia și îmi plăcea și machiajul, adică machiajele în sine, dar nu mă gândeam eu că chiar o să machiez într-o zi, adică nu știu, era așa. Da, uite că s-a întâmplat, nu știu, deci nu știu, habar n-am. Stejeran Patricia mă întreabă așa, care make-up îți place cel mai mult? Tu, sincer, pentru mine sau eu? Sincer, nu știu. Adică, care îmi place mie să mi-l fac mie sau care îmi place mie să le fac altora? Sau... Nu prea am înțeles întrebarea ta, adică, nu știu cum să zic. Care make-up îți place cel mai mult? Nu prea am înțeles întrebarea. Să mă gândesc ce răspuns să dau. Dar nu știu, că nu înțeleg întrebarea. Care make-up îți place cel mai mult? Nu știu. Delia Gabor mă întreabă așa. Ce produse folosești pentru machiajul sprâncenelor? Oh, da, stau. Asta e un subiect foarte delicat și îmi place, sincer. Pentru că îmi place să conturez sprâncenele, da? Și ce folosesc eu? Două lucruri. Păi, în primul rând, folosesc fardul de sprâncene de la Anastasia. Îl am sub forma acestui kit, adică în care aveam și niște chestiuțe. Așa, îl folosesc pe acesta de aici. Este un blond deschis și un blond mai închis, să zic așa. Și este sub formă de pudră. Îmi place la nebunii și astăzi mi-am făcut sprâncenele cu ajutorul acesteia. Și cea de-a doua chestie care îmi place tare, tare mult de asemenea este gelul cremos de la NYX. Adică, chiar, e o altă pufie super bună. Acest gel îl am sub formă de două nuanțe. Sub forma două nuanțe, așa, așa, unul mai deschis și unul mai închis puțin. Asta îl folosesc în general pe blonde șatene, iar acesta pe brunete, să zic așa. Sunt waterproof, sunt super rezistente, le recomand, nu știu ce să vă zic. Eu zic că odată ce le încerci, să te îndrăgostești de ele, adică nu se poate să nu-ți placă, sunt chiar bune, adică chiar bune. Bun. Mai departe.
Carina Ștefania Chencean mă întreabă așa. Care este fondul de ten cel mai bun în ceea ce privește raportul calitate-preț pentru un aspect de zi cu zi plăcut al feței, dar și natural? Mă, ce să zic? Revlonul? Nu știu, cred că Revlonul, nu știu. Revlonul îl găsești, acum depinde de locație, în jur de între 50 și 70 de lei, să zic. Și ca și acoperire, eu zic că câteodată mi se pare că la acoperire e mai bun decât, decât acesta. Adică, da. Revenind la întrebarea adresată de Carina Ștefania Chincean. Da, recomand Revlonul, pentru că acoperă bine, are un preț ok, însă pentru aspectul acela natural, sincer, mai degrabă aș recomanda MAC-ul. Dar, totuși, diferența de preț, acesta este de 3 ori mai scump. Nu știu, depinde cât vrei tu să dai pe fond de ten, știi ce zic? Adina Nina mă întreabă așa. Cum să te demachiezi corect? Păi, acum îți zic din punctul meu de vedere, acum nu trebuie neapărat să fie corect. Dacă ești foarte machiată, da, și vrei să te demachiezi, poți să folosești un demachiant, nu știu, ceva care să nu fie pe bază de ulei, că nu, nu recomand. Poți să folosești uleiuri, după aceea, dacă vrei să-l curezi chiar mai în profunzime. Poți să folosești geluri de curățare, după ce te-ai demachiat cu apa micelară, cu demachiantul așa, și totuși simți că nu, pielea nu ți s-a curățat chiar în profunzime. Poți să folosești o perie de aceea, cum să zic, rotativă, nu știu, înțelegi, tu știi, are firma Philips ceva perie care îți curăță ceva în genul fața foarte bine. Probabil fi foarte bună. Și ce să zic? Neapărat să-ți exfoliezi câteodată tenul, pentru că dacă tot vrei să îți arate foarte bine, pielea moartă, dă-o jos. Mihaela Alessio Boje mă întreabă așa. Cum să-mi aleg fondul de ten potrivit? În multe cazuri, după machiaj, tenul meu este foarte cremos, uleios și pare foarte, foarte gras. Nu folosesc pudră după fondul de ten, deși poate așa ar trebui corect, mă rog. Dar am alege la pudră, indiferent de marcă. Păi, cum să-ți alegi nuanța de fond de ten? Ar trebui să o testezi, dar la lumina naturală, cel mai ok. Nu la lumina din magazin, pentru că nu e ok. Și ca să o testez, părerea mea și consider că așa ar fi ok, să-ți o testez undeva aici, în zona aceasta. Da? Pentru că vrem să pară tot uniform și nu să pară, știi tu, să apare discrepanța aceea de mască, de, înțelegi? Și ce să-ți mai zic? De ce este tenul tău foarte cremos, uleios? Păi, probabil ți-e gras, nu știu, trebuie să folosești ceva creme care să nu fie tare, să nu fie prea hidratant, să nu conțină prea mult ulei. Și nu folosești pudră după fondul de ten. Păi dacă ai vrea să-ți reziste fondul de ten, ar trebui să folosești pudră. Asta îți recomand eu. Alergie, nu știu, ai încercat ceva din farmacie? Cred că totuși ar merge mult mai bine. Bun, mai departe, tătarul Henrietta mă întreabă așa. Cum a fost la începutul carierei? A fost greu, adică chiar greu. Nu știu. Nu mă cunoștea prea multă lume și... Știi cum? Lumea nu-ți prea dă șanse, adică dacă ești nou pe piață, ce uite la asta, uite că acum începe, vai, cine se crede și ea precis a fi mare, nu știu cine. Nu prea, lumea nu are încredere în tine, adică... Cred că foarte puține persoane au văzut ceva în mine. Atât țin minte că cineva care chiar mă susținea și, nu știu, îmi dădea așa o stare de bine era Andra Buzaș, precis să o știți și voi. Nu știu, ea chiar credea în mine, chiar credea că știu că o să știu, că fac bine, că o să ajung și eu undeva acolo, știi? Și îmi dădea sentimentul ăla de bine. A fost greu pentru că, nu știu... Clienții ți-i adun, ți-i faci în timp și
nu e așa de ușor, adică știi cum e, nu prea ți acordă lumea încredere și trebuie, vine la tine cu sentimentul ăla de frică, de dacă nu o să fie bine, dacă nu face, dacă nu-mi place, știi? Și e greu, e greu, chiar e greu. Narcisa Costescu mă întreabă așa, care sunt toate pensulele necesare unui machiaj? Păi, Narcisa, sunt câteva, ce să zic, pensula de fond de ten sau burețelul. Eu recomand totuși burețelul, mie îmi place mai mult. Pe urmă, pensula pentru conturare sau blush, dacă ar fi două, ar fi și mai bine, dacă vrei bine, dar eu zic că ar fi ok totuși. Pe urmă, pensula pentru periat sprâncenele, știi? Adică dacă nu speriezi sprâncenele, cum le aranjezi, nu? Pe urmă, peria pentru... Nu peria. Pensula pentru buze. Așa. Pe urmă... Hai că... A zice și cea pentru highlight, dar dacă nu vrei să te... Să-ți iluminezi fața, hai că n-ar fi musai. Pe urmă, pensula de blending, adică este... Musai să ai o pens... Este musai să ai o pensulă de blend bună, adică chiar musai. Pensula pentru linia de duș, iarăși musai să o ai. Ce să-ți mai zic? Pensula pentru conturat, sprâncenele. Și măcar unul, două pensule de genul, știi, pentru pus, culoare, pentru... Înțelegi? Deci... Cât de cât minimele, cam astea ar fi, adică, nu știu. A, da, și pensula pentru pudră, dacă folosești aceasta. Dacă nu, eu folosesc burețelul, știi? Pun puțin în pudră și îl tapotez foarte bine așa, pe față. Cam astea ar fi. Bura Ionela Alexandra mă întreabă, câte rujuri ai de la Avon? Nu am. Roatiș Mărelina... cu Madelina vreau să vă pregătesc ceva tare drăguț. O să facem și un clip împreună. Sunt curioasă dacă v-ați dori să vedeți un astfel de clip și cam cât de repede. Bun, ea mă întreabă așa. Cum ți-ai început cariera în make-up și cum ți-ai dezvoltat această pasiune? Cum am mai zis, m-a ajutat prietenul meu, adică, nu știu, el m-a îndrumat, știi? Și a crezut așa în mine și a fost bine. Adică, era ceva de genul, ce-ți place să faci? Asta și asta. Și hai să facem atunci. Și m-a ajutat el cu produsele la început, adică chiar mi le-a cumpărat și nu știu. A văzut el ceva acolo în mine. A investit în mine și bine a făcut. Și m-a întrebat cum am dezvoltat ce să zic, n-am fost la seminarii din alea super, mega extra... sofisticate, scumpe, știi? Adică, mai departe, m-am uitat pe YouTube și cam atât, adică, da, știu că pare greu, dar chiar m-a ajutat YouTube-ul, nu știu. Am văzut și am pus în practică, mi-a ieșit, nu mi-a ieșit, nu știu, unele chestii, știi, le vezi pe parcurs, adică nu poți de la început să știi, să fii perfect, să înțelegi, nu poți. Și, mă rog, am început acasă, mai întâi mă cheam acasă, câteva prieteni, așa, cunoștințe. Pe urmă, m-am decis să mă duc la Beatrif să mă învețe și ea. Și, nu știu, așa, în timp, știi, în timp. Nu, de la început am știut tot și... Pe urmă, Ștefania Larisa Nogi, colega mea de facultă. Mă întreabă, care este cireașa de pe tort al unui machiaj de seară? Păi ea zice, buzele, nu știu, buzele. Da, buzele, ea zice. Acolo, culoare de aia, faină e, intensă, tare. Sau dacă nu buzele, atunci ok, să fie așa foarte ieșiți în evidență, nu foarte sclipicioși, adică depinde de gusturile fiecăruia și cam ceea ce vrea. Fortea G. Selina Gabriela mă întreabă dacă ar trebui să alegi între iubitul tău și carieră, ce ai alege? Interesantă întrebare. Păi eu zic că e clar, nu? Adică e clar ce-aș alege prietenul. Cum să aleg meseria în defavoarea iubirii? Adică nu se poate, adică
nu știu cum să zic, nu poți să trăiești o viață întreagă și ce să faci, doar să lucrezi? Nu, nu. Nu. Eu zic că e ceva de genul, bani sau iubire, bani sau iubire. Iubire, adică dacă, nu știu, dacă există iubire, pe urmă banii vin, până la urmă tot vin, adică nu se poate să nu. Și, mă rog, nu vreau să aleg, sper să n-aleg, să nu fiu pus în situația asta să aleg, da? Clar, iubire. Alexandra Alfater. Bun, mă întreabă, care este povestea din spatele pasiunii tale pentru make-up și cum te vezi în viitor? Păi, deja am zis care este povestea, să zic așa. Cum o văd în viitor? Nu știu. Sper că de, nu știu, 10 ori mai pricepută ca acum. Sper să, nu știu, să fac ceva ce place. Știu că nu tuturor, pentru că nu poți să faci pe placul tuturor, dar nu știu, să fie cât de cât aproape pe placul tuturor, adică, nu știu, mi-ar plăcea să nu mi-aud vorbe de alea că, știi, astăzi, nu știu ce-a fost în capul ei, de obicei mi face bine, de astăzi, nu știu, nu au avut chef de mine, nu știu, vreau numai de bine să se vorbească despre mine, adică, precis o să existe și lume care nu o să fie pe aceeași undă, pe aceeași lungime de undă cu tine, dar sperăm să fie bine. Larisa I. Vari. E ok să folosești fond de ten zilnic? Măi, sincer, eu nu folosesc fond de ten zilnic. Adică, cine mă cunoaște zice, dar tu nu te dai cu fond de ten. Adică, nu. Foarte rar. Adică, când mă apucă și pe mine cheful. Și, acum, sincer, dacă e bine sau nu, trebuie să-ți lași tenul să respire. Adică, trebuie să-l lași. De ce să-ți ascunzi zilnic fața, tenul? De ce? Înțeleg, ai probleme, poate ai coșuri, poate ai semne, poate, dar mai nu știu, din punct de vedere dermatologic, nu știu. Nu știu dacă e bine sau nu, dar eu zic că totuși mai bine nu. Bun, mai departe, pentru că mai avem multe, multe întrebări și mai avem timp. Cornelia Paura Radu mă întreabă, cum te vezi în viitor cu această pasiune? Nu știu. Sper să mă cunoască cât mai multă lume, să am, să zic, și mai mult de lucru ca acum. Sper că și mai mult lucru decât acum. Și, nu știu, să trecem la alt nivel, dar ce înseamnă acest alt nivel? Mai vedem. Denisa Mărpuț mă întreabă, care este produsul tău preferat? Produsul meu preferat. Fardul de sprâncene? Cred că fardul de sprâncene. Adică și dacă nu fac tenul foarte frumos, sau nu mi-l aranjez, sau nu pun un fond de ten sau ceva, sprâncenele trebuie să-mi fie făcute, adică nici rimel nu pun, dar fac de sprâncene, da. Bun, Alexandra Pop mă întreabă, ce preferi, produsele de machiaj cremă sau cele pudră? Care dintre cele două consider cea mai eficientă metodă pentru machiaj cât mai natural? Măi, prefer cele pudră. De ce? Pentru conturarea, de exemplu, este mult mai ușor. Și de ce să te complici cu cel cremos dacă nu te complica? Cele pudră sunt mai ok. Diana Lung, te pup, Dia. Ce părere ai despre rujurile mate de la Avon? N-am încercat. Nu știu. Nici o părere. N-am încercat, nu știu. Cristina Șere mă întreabă așa. Ți-ai schimbat profesia dacă ai putea? Ce alegi și de ce? Măi, nu vreau să mă gândesc încă la asta. Nu vreau să o schimb. Nu știu ce aș prefera. Nu știu. Adică, și când am terminat liceu, eram ceva de genul, ce o să fac, unde să mă duc, ce o să ajung, I don't know, nu știu. Ciudat. E ciudat că trebuie să iei decizie în ceea ce privește viitorul tău, știi? Adică, nu știu. Mie îmi place să aleagă alții în locul meu, adică fă ce vrei, dar nu mă pune să aleg, știi? Nu. Claudia Balog. După ce criterii îți alegi fondul de ten? Păi, după cât de gras sau mat, sau, mă rog, cât de gras sau uscat mi-este tenul, da? După, nu știu, cât de mare sau mică acoperire îmi doresc, după calitate, adică nu pot să compar un fond de ten, ce să zic,
20 de lei cu unul la 200 de lei. Ori vrei ceva mai calitativ, ori nu. Adică, nu știu. E una... Cam așa mi aleg, nu știu. Nu știu. Mihai Henrietta mă întreabă de unde îți achiziționezi produsele cosmetice. Majoritatea de pe net sau din mall-uri. Acum unele le comand și din state, din străinătate, dar acelea sunt mai puține. Dar în general din mall sau de pe site-urile și din România, știi? Sunt site-uri în România multe care unde poți găsi produse ok. Să zic câteva. Make-up shop, magazinul de make-up, salon provider, inglot.ro, minclash.ro, de unde mi-au genele eu. Așa, altceva, nu știu, acum pe un moment, Anastasia Soare. Nu știu, nu mai vine nimic în minte, dar cam astea sunt. Danusia Crăciun mă întreabă, consideri că machiajul zilnic duce la îmbătrânea prematură a pielii? Mai nu știu dacă duce neapărat, dar nu e bun atâta machiaj, știi? Nu-ți lași pielea să respire, porii tot timpul îți sunt acoperiți, nu știu. Nu știu ce să zic sincer, dar părerea mea este că mai bine să nu. Raluca Filip mă întreabă, care este trucul pentru ca machiajul de la ochi să nu se strângă? Păi, care este? Ia să vedem. Luca... Secretul este primerul de pleoape. Yay! Ia uite-l. Vezi? Tot secretul meu. Da, ți-am spus. Și ce mai folosesc peste acest primer este acest paint pot. Așa, acest paint pot de la MAC, care uniformizează nuanța pleoape, știi? Și astfel culorile vor fi mai intense și nu se vor vedea acele fenișoare, acea piele neuniformă a pleoapelor, știi? Uite, arată cam așa. Erica Pușcaș mă întreabă care este ordinea corectă de aplicare a produselor de machiaj. Măi, ordinea corectă. Mă, nu știu... Mie, sincer, îmi place să machiez mai întâi ochii și după aceea restul feței. Acum, să dăm la o parte, partea cu ochii. Îți demachiezi tenul, da? Te dai cu o cremă hidratantă. Bine, înainte de crema hidratantă, dacă vrei să dai cu o loțină tonică, îți dai. Dacă nu, folosești o cremă hidratantă. Pui un primer, pui fond de ten, pui pudră, conturezi, blush, highlight și... cum se zice, pulverizatorul, spray-ul de fixare, la urmă. Cam atât. Jeanette Matius mă întreabă, cum de ai devenit make-up artist? Ce te-a condus la o pasiune așa frumoasă? Păi, cred că ți-am răspuns la această întrebare înainte. Oltean Oana mă întreabă, ochii se machiază pe rând sau în paralel? În paralel, da. Peleș Dalma mă întreabă, care sunt produsele cosmetice care rezistă cel mai bine la transpirație? Măi, acum nu știu asta, ce fel de transpirație, adică ce ai făcut? Ai dansat mult și ți transpiră față sau o trecut 10 ori de când ești machiată și ți apare sebumul, știi? Adică nu știu la ce te referi. Dacă ți apare sebumul, e clar că mai trebuie să folosești pudră. Dacă de la transpirație, nu știu ce să zic. Mai puțin cu efortul, habar n-am. Claudia Nemeti mă întreabă. Genele fir cu fir afectează genele naturale atâta timp cât sunt puse la câțiva milimetri distanță de baza lor, de baza naturală a genelor tale, nu afectează. Evelyn Vitui mă întreabă care sunt cele trei produse fără de care prefer să nu ieși din casă. Mai după cum am zis, eu nu prea mă machiez și nu am trei produse fără de care nu ies din casă. Nu pot, n-am ce să-ți dau. Laura Cilog mă întreabă care este corectorul tău preferat și de unde îl achiziționezi. Mai preferat, am trei preferate, nu știu cum să zic. Îmi place cel de la MAC, chiar îți dă senzația de lejer, de natural.
Mai am acesta de la Makeup Forever. Acoperă super, super bine. Și cel de la Urban Decay. Foarte, foarte frumos și acela. Sunt chiar bune, adică nu știu. Mă depinde de consistență, de ce-ți dorești tu, de, nu știu, de nuanțe, abana. Diana Terc mă întreabă cât timp ți-a luat să înveți să machiezi așa de bine. Mulțumesc. Încerc și eu. Și cum ți s-a părut la început, greu sau ușor? Cine te-a inspirat? Măi, nu știu cum mi s-a părut. Mi s-a părut foarte greu, adică eu chiar machiam gen pe mine și ziceam, oh, Doamne, chiar așa urât, adică chiar așa urât să fac, știi? Nu știu, nu știu, m-a inspirat, cred că Odette, da. De la noi din oraș. Îmi plăcea foarte mult cum machia și cum machiază în continuare ea. Și am zis, hai să încercăm, de ce nu? Dacă ea a putut, pot și eu. Și, nu știu, din afară, mai pe vremea aceea nu urmăream foarte multe blogărițe, foarte multe youtuberițe, dar nu știu. Nu știu ce să zic. Nu urmăream pe vremea aceea, acum 2 ani și ceva, o anumită persoană și ziceam, bă, serios, sau și eu vreau, nu, nu. Și cât timp mi-a luat să... Păi, lucrez în salon de un an jumate și în afară de încă jumate, hai să zicem, 2 și ceva, știi? Adică chiar începutul lor. Adică, destul de puțin, zice eu. Larisa Alexandra Matei. Ce tip de machiaj recomanzi pentru ochii mici? Mai ochii mici. Acum depinde. Sunt ochii mici și doar ochii sau și pleoapele? Distanța dintre sprânceană și ochi, știi? Sunt mai multe chestii, adică depinde de ochi, știi? Nu știu cum să zic. Depinde de forma ochiului, de forma pleoapei, nu știu, nu pot să-ți dau ceva. Mi-arăți o poză și eventual funcție de asta pot să-ți spun. Nu știu, nu prea știu teorie așa fix. Eu mă uit, văd cum mi se pare mie așa machiez. Adică nu știu, n-am, știi, un criteriu după care machiez. Nu am. Arelis Nistor mă întreabă ce culori de fard se potrivesc ochilor vezi. Da. Păi, în special mov, roz, a zice eu. Scoate foarte bine ochii verzi în evidență. Ale și ADX mă întreabă cine te-a inspirat să devii make-up artist? Păi, am zis mai înainte. Nu m-a inspirat cineva în mod deosebit. Am zis, mi-a plăcut cum machia Odette și cum machiază în continuare și nu știu. Cred că ea, nu știu. Nu știu. Alex și Crina mă întreabă așa. De unde îți cumperi produsele de make-up? Cum te vezi în viitor cu această pasiune? Ți-ai schimbat această meserie pe viitor? Ești foarte bună pentru această meserie. Mulțumesc! Mai am zis de unde mi le cumpăr. În rest, ce să zic? Nu mi-a schimbat meseria, că deocamdată nu mă gândesc că, uite, vreau să-mi schimb meseria, nu. Anita Varga mă întreabă. Ce ulei recomand pentru a amesteca cu fondul de ten? Nu recomand. De ce aș amesteca? Nu știu. De ce nu-ți cumpăr un fond de ten pentru ten uscat? Și atunci acela, da, posibil conține ceva chestii, ingrediente care ajută, dar nu aș amesteca locul tău. Și nu recomand, nu știu. Diana M. Fania mă întreabă. În fiecare seară este necesar să-ți curezi tenul? Da. De ești machiată, de nu ești machiată. Pentru că ți se adună praf, nu știu, pizerii pe față în timpul zilei și atunci, da, este musai. Evelyn Tar, cum sau unde ai învățat să pui extensii de gene și de unde le comanzi? Păi, am învățat singură, sincer, și le comand de pe net. Am un site de unde le comand. Iulia Cristina Feier mă întreabă, cine este make-up artistul tău preferat de peste graniță? Sincer, am câteva. Prima ar fi Daisy Perkins, cealaltă ar fi Jaclyn Hill și cea de-a treia este
Nikki, dar nu știu numele buletin, ci o găsești pe YouTube, Nikki Tutorials, așa. Deci n-am, una, trei. Alexandra Ionescu mă întreabă, rimelul aplicat zilnic afectează ochii. Mai nu cred că afectează ochii, afectează genele, în primul rând. Înțelegi? Adică nu... Nu e ok, nu știu să-ți explic de ce. Le încarci mult, prea mult, nu le lasă respire, nu le lasă crească cum trebuie. Nu știu, nu e ok, nu e ok. Părerea mea. Pe urmă, Ungurean Marinela mă întreabă, care este cel mai eficient și cel mai de calitate fond de ten pentru tenul gras? Măi, acum ce să zic? Nu am unul să zic, ăsta clar e bun. Îți pot recomanda. Revlonul, de exemplu, are fond de ten pentru tenul gras și acela îți matifiază puțin tenul. Sau poți să folosești, de exemplu, cel de la MAC, despre care am mai vorbit, te îți pui ca și bază o cremă mai mată, știi? Îți și arăt un model de astfel de cremă. Uite, dacă tu consideri că este foarte, foarte grasă, eventual poți să folosești o astfel de cremă și pe deasupra un fond de ten care crezi tu că ți se potrivește. O clipă. Dănuț și Crina Luca. Cât timp poate dura cel mai perfect make-up? Poate dura, adică câte ore îl poți purta, mă gândesc, la asta te-ai referit, nu? Sau câte ore îl faci, mă gândesc că câte ore îl poți purta. Măi, pe unele fonduri de ten scrie 18 ore sau 16 ore, sau așa, dar nu e bine să porți atâta timp masca aceea pe față, că chiar nu e ok. Adică, pielea ta în timpul ăla nu respiră, știi ce zic? Adică nu. Nu știu să zic o oră, dar totuși în cel mai, ce să zic, 12 ore, dacă ai nevoie de el, poți să-l porți. Dar nu știu ce să spun. Fond de ten sau nu știu ce te-ar interesa neapărat. Cât timp poate dura cel mai perfect? Nu știu. Depinde de produse, nu știu ce să zic. Kinga și Neluțu Dragoș mă întreabă cum ai face ca buzele mi se pară mai mari. Păi le-aș contura cu creion în primul rând și aș da puțin de tot peste conturul natural, dar nu mult ca să nu exagerăm și eventual pe urmă să folosești un ruj care vrei tu. Da, puțin cu creion așa pe lângă. Bun. Mai departe. Carla Ioana Vida mă întreabă care este ordinea corectă de aplicare a produselor de machiaj. Am mai avut această întrebare, am răspuns la ea. Chius Băian, Henrietta, mă întreabă când și cum trebuie folosit concealerul. Păi, nu l-aș recomanda pe el singur folosit fără fond de ten. Nu știu, nu mi se pare ok. Nu cred că arată ok. Și îl folosești după ce îți aplici fondul de ten. În această zonă, în zona ciarcănelor, deci aici să nu mă înțelegeți greșit, da? Dacă folosești cu o nuanță sau două maxim mai deschisă decât fondul de ten, poți să și iluminezi zona. Și, ce zic, poți să folosești și ziua și seara, adică nu știu, dacă îți faci un machiaj de zi mai lejer, mai natural, e ok. Vere și Gabriela mă întreabă, care este cel mai bun rimel după părerea ta? Păi, după părerea mea, cel mai bun rimel este cel de la Too Faced Better Than Sex. Să trecem mai departe, că mai avem multe întrebări și încă am terminat și filmez de imediat 2 ore, da. Știu că pare puțin, pare că n-am, că nu vorbesc de mult timp, dar chiar, chiar. Paula Neamț mă întreabă, ce trebuie folosit prima dată? Fardul pleoapelor ori fondul de ten? Măi, ce ar trebui în mod normal? Nu știu. Eu folosesc mai întâi fartul de pleoapă, să zic așa, și după aceea fondul de ten. Adică nu vreau să-mi cadă particulele din farduri de pleoape pe fond de ten, pe urmă să dau jos, să mai dau un stat de fond de ten. Nu. Stan Lore Loredana mă întreabă așa. Aș vrea să știu... Nu mă întreabă, îmi spune. Aș vrea să știu un concealer bun care să nu se strângă sub ochi. Păi, pentru asta, nu pui prea mult concealer, și în al doilea rând, îl întinzi foarte bine. Și
Acum, în afară de cele pe care le-am recomandat, nu știu ce altceva aș putea să-ți recomand. Ți-am zis MAC, Urban Decay și ce am mai zis? Da, de la Make Up Forever. Cam astea le-am încercat eu și mie mi-a plăcut. Adriana Haidu, și se pare că este ultima, am crezut că mai am multe întrebări, dar nu mai am, au trecut. Mă întreabă așa, ce părere ai despre bărbații care se machiază? Patrick Star, Batman Rock, ceva, cineva o fi? Jeffree Star, poate i-ai văzut pe Instagram, da, i-am văzut. Pe YouTube, dar și pe Instagram. Mai sincer, ce să zic? Ca bărbați, nu știu, e clar că sunt gay. Nu vreau, nu fac discriminare, nu vreau să mă înțelegeți greșit. Îi apreciez pentru că machiază mult, mult mai bine ca multe alte doamne, domnișoare pe care eu le-am văzut și pe YouTube și în realitate și chiar foarte ok. Dar totuși ești bărbat, adică nu știu. Treci măsura, îți pui unghii false, îți pensezi sprâncenele, îți pui peruci, îți... Nu, un pic exagerat, adică prea, prea de tot, chiar prea de tot. Asta a fost tot, bun. Ce am mai vrut să vă zic legat de această paletuță, da? Eu am două, pentru că una este a mea și una am să-i o dau cuiva. Bun, primul pas a fost acela de a-mi lăsa un comentariu în descrierea acelei fotografii. Cine nu mi-a lăsat, pare rău, nu poate participa mai departe. În al doilea rând, toate cele care ați participat, ca să și câștigați această paletă, trebuie să fiți abonate canalul meu de YouTube și să-mi urmăriți pagina de Facebook, aceea care este, știți, de dat like. Da, pagina de Facebook. Deci nu contul meu privat, ci pagina de Facebook. Și după ce apare acest clip, în, nu știu, 2-3 zile, sper să și pot anunța câștigătoarea. Am să și filmez. La modalitate, nu știu, am zis că o să scriu numele tuturor participantelor pe câte o fițuică, am să-l pun într-un bol și de acolo extrag că este mult mai simplu. Și pe lângă asta, poate aș vrea să fac și un astfel de clip, mă rog, chiar astfel de clip, dar un clip în care am să și machiez acea participantă care a și câștigat această paletă, poate chiar cu paleta ei sau... Mai vedem noi. Bun. Eu zic că asta a fost tot pentru astăzi. Vă mulțumesc pentru atenție și ne revedem cu bine data viitoare. Vă pup!